Județul Suceava a coborât pe locul 22 în clasamentul național privind numărul de noi cazuri confirmate de infecție cu coronavirus în perioada 1-31 iulie, raportate la populație rezidentă cu un număr de 79 de cazuri noi la 100.000 de locuitori. Situația din Suceava se situează semnificativ sub media națională. La nivelul întregii țări se înregistrează un număr de 121 cazuri noi la 100.000 de locuitori în perioada 1-31 iulie, cu mai mult de 50% peste valoarea acestui indicator pentru județul Suceava. La Bucovina TV, jurnalistul Tiberiu Avram, redactor șef la Monitorul de Suceava, a dezavuat faptul că Suceava este discriminată în raport cu celelalte județe unde au izbucnit focare de COVID mult mai intense. Primul caz din bolnăvire cu COVID în Suceava a fost înregistrat pe 3 martie, la un bărbat care a revenit din Lombardia pe 28 februarie. Deci atunci era începutul pandemiei. Da? Doar medicii de la infecțioase, UPU și cei de la terapie intensivă erau obligați să poarte costume de protecție. Ulterior, deci astăzi, mă rog, s-a lărgit aria. Specialiștii în domeniu se chinuiau atunci să stabilească cele mai eficiente măsuri pentru a evita contaminarea medicilor. Protocoalele pentru testare, pentru izolare sau pentru carantinare, se schimbau de la o săptămână sau două săptămâni la alta. Pe 6 martie, DSP-ul, constatând faptul că tot mai mulți străini, suceveni, se întorc acasă din străinătate, da. Și există pericolul unei contaminări în masă, da? A solicitat Ministerul Sănătății un aparat PCR, de la care face teste rapide. Da. Tocmai pentru a identifica mai rapid bolnavi, a izola și a limita extinderea focarului. De-abia pe 9 iunie, deci după 3 luni, a devenit funcțional. Bine, și-a funcționat 2 zile că atâta erau reactivi, după aceea s-a oprit. Pe 1 aprilie, deci pe 1 aprilie, Suceava era catalogată ca Lombardia României. Da? Iar după o lună, colegii de la Antena 3 ne denumeau Nordul Sălbatic al României. Pe 25 martie, Ministrul Sănătății cerea suspendarea lui Vasile Râmbu din funcția de manager al Spitalului Județean. Da? Bun. Deci am niște cifre. Și acum să începem. Pe 2 aprilie e prima zi în care se face raportarea cazurilor pe județe. Deci până atunci se făcea la nivel național. Da? Și de pe 2 aprilie începe raportarea cazurilor pe județe. Deci exact la o lună, de la primul caz înregistrat pe Suceava. 3 martie, 2 aprilie. Exact la 30 zile. Știi câte cazuri aveam noi atunci în Suceava? 701. Deci 701 cazuri într-o perioadă de, putem spune, haos generalizat. Și nu mă refer aici la Spitalul Suceava, mă refer la întreaga țară. Da? Haos generalizat în care nu se știa ce măsuri să ia. 701 cazuri într-o perioadă în care, reiau idei din editorial, da? În care mii de suceveni veniți din străinătate, umblau nestingheriți prin județ, prin Spitalul Județean Suceava, pentru că nu existau protocoale care să le interzică lucrul ăsta. Asta e evident. Da? Deci analiza care a făcut SMU era 28 iunie, 28 iulie. Iulie, da. Da? 30 de zile. În aceste ultime 30 de zile pentru care am făcut analiza, avem așa, București, 2395 de cazuri. Argeș, 2167 cazuri. Brașov, 1475. Prahova, 1329. Dâmbovița, 1175. Galați, 1073. În ultimele 30 de zile, într-o perioadă în care există norme, există circuite, proceduri clare, stabilite tocmai după experiența nefastă a ultimilor luni, inclusiv după experiența nefastă a urgență, starea de urgență, starea de alertă și așa mai departe. S-a vorbit undeva de criminali din București, Argeș, Brașov, Prahova, Dâmbovița, Galați, da? Sau despre Sudul Sălbatic, Ornoile, Lombardia ale României. Indiferent ce o să se întâmple, durerea mea este durerea, revolta, ca om așa. Ei, nu e același tratament. Da? La începutul pandemiei, nu știu, parcă trebuia o victimă. A fost găsită Suceava. Da? A fost găsită Suceava și în frunte cu Râmbu, Macovei, fluturi, criminale. Da? Iar noi niște ciumați.